Se comportă ca și cum eu nu aș exista. Simt că se comportă cu mine ca și cum aș fi cel mai mare dușman al lor. Faptul că Roxana se izolează, presupun că este un mecanism de apărare. Una dintre concurentele din tribul care luptă pe culoarea galbenă, pe tribul Dragon, și anume Roxana. Se pare că nu mai corespund standardelor lor. Din acest moment, pregătiți-vă! Iată la Survivor ce înseamnă echipa, fete și băieți. Gata, mă, frate, gai! Și doamne, mă, păi noroc, și norocul a fost. Mă primiți la voi în echipă? Dimineața asta m-am trezit foarte devreme, înaintea tuturor am fost prima. Am dormit bine, cu stomacelul plin, cu creierul fericit, nu mă simt obosită, mă simt în formă și apoi s-a trezit Sebi. Eu am privit, el a făcut focul. Totul a pornit de la recompensă cu brânza. Eu am vrut să mănânc seara. Vă rog, dați-mă seara asta, vă rog, vă implor. Ei au zis nu. Să știi că noi toți am decis să tăiem mâine brânza. Nu m-au lăsat să vin cu soluții spre tăierea și împărțirea ei. Asta se poate și cu sfoară, cu aia, știi, ca mămăligă. Și după ce nu m-au lăsat, într-un final au zis, da, bine, taie-ți o bucățică de parcă aș mai fi putut după ce au dat cu ouă și cu oțet și cu mere și cu porumb în mine. Eu m-am enervat. Taie-ți, Roxana. Așa vă place? Că nu așa vă place să faceți? Dar de ce arunci cu ăla? Să te enervezi, gata, nu mai vreau nimic. Frate, dai cu mâncarea, ia de acolo. Vreau să plec de pe această insulă pentru că mă simt singură, sunt împinsă spre singurătate, grupul mă reneagă. Se comportă ca și cum eu nu aș exista. După câte am făcut pentru tribul ăsta, simt că se comportă cu mine ca și cum aș fi cel mai mare dușman al lor. Astăzi strigăm, nu plecăm acasă după joc. ce luăm imunitatea. Da? Doamne ajută, să fie bine. Dacă nu, deja știți pe cine trimiteți la duel. Mă obișnuit, mă pregătesc. Eu, ca de fiecare dată, o să-mi dau toate puterile pe traseu. Dacă o să aduc punct, cu atât mai bine. Dacă vom câștiga, toată echipa, să zic că va fi într-un vibe bun. Dacă nu, din nou vor fi dezechilibre. Și cu toate astea mă aștept să fiu din nou votată. Trebuie să-i punem la efort un pic, înțelegi? Trebuie să câștigăm. Trebuie să avem și noi norocul să se așeze și la noi astrele astea. Toate planetele să fie în aliniament. Serios. Să avem noroc pe scurt. Exact, să avem noroc să se alinieze toate astea, să câștigăm și după aia să-i punem în tura 2 să-și consume și ei pe energia, înțelegi? Să vadă cum e să treacă prin iad puțin așa. Pierderile astea bazate pe șansa celorlalți, pe mine mă frustrează maxim. Nu mai pot să le aud bucuria celorlalți. Treaba asta mă bântuie. Eu știu că suntem bine cu moralul și că avem multe victorii în fața lor, dar hai să luăm totuși în calcul și că s-ar putea să pierdem imunitatea. Deci avem surprize sau ce avem elemente slabe sau? Nu, dar e posibil, nu? Corect. Să avem și un plan B. Exact, să avem un plan B și eu aici, sincer, vă zic deschis, mă refer la, în cazul în care pierdem,
Mă gândesc la Roxana și la felul în care s-a comportat în ultima săptămână cel puțin. Ar putea fi o verigă slabă, corect? Și nu numai că o verigă slabă, un factor destabilizator și care strică atmosfera la noi în echipă. A venit în discuție comportamentul Roxanei, care de vreo săptămână încoace ne-a lăsat mască pe toți, cu felul în care vorbește, cu jignirile aduse, faptul că deci nici nu mai știu câte au fost, cu discuția cu brânza, cu trântit zucchini. Dar ai văzut ce tare s-a simțit când ne-am dus pe traseu și clar am explicat ce trebuia făcut la capăt și în continuare am băgat, cum zice Bilță, o bile în dunga coșului și nu regla chestia aia de verticalitate acolo. Uve au rămas traumatizat. Dar am rămas pentru că e o chestie ca la soldat, frate, adică spun o chestie, tu stai aici, păzește spatele și tu visezi, te uiți, ești cu gândul în alte părți, că probabil ea în continuare îi necăjită pe anumite teme. Eu știu ce teme are în cap, ce fixează, ce face, ce telenovele, ce nu pot să-mi dau seama. Faptul că Roxana se izolează e probabil un mecanism. Din experiența și din cultura generală pe care o am până aici, presupun că este un mecanism de apărare. Probabil că, rănită fiind, încearcă cumva, prin această atitudine, să se retragă, să stea puțin liniștită, să reorganizeze, să atace din nou, să liniștească și să socotească și să ticulească alte planuri care pot să fie meschine, fie pot să fie pozitive, de bun augur. Și pe lângă asta, noi am avut puterea în noaptea aia să trecem peste, să nu-i zicem absolut nimic dimineața. Ea să joace cărți cu noi și după să meargă la Consiliu și în continuare să reverse absolut gunoiul peste noi. Roxana a dat-o un pic în cașcaval, a întors cumva spatele tuturor prin toate acțiunile ei pe care le-a făcut. Toată treaba asta și toată întoarcerea asta a grupului s-a produs în timp. Tot timpul umărul meu a fost lângă ea acolo, Rox, săraca Rox, bine Rox, nu știu ce. Că de fapt noi suntem două grupuri, am venit noi, titanii, să monopolizăm pe aici insula lor ca și cum, deși este insula noastră. Noi ca și grup nu îi oferim niciun hate, că nu ne deranjează nici prezența ei, dar nici plecarea ei nu ne-ar deranja cu siguranță. Pe mine personal m-au deranjat mai multe chestii. Odată că eu i-am luat mereu apărarea și tocmai în mine a dat cel mai nasol. În al doilea rând, faptul că inventează și că minte. Deci lucruri care nu sunt adevărate. Sau distorsionează cumva contextul, nu știu, Da, e tot minciună. ciudat. Mi se pare paradoxal că ea face exact lucrurile de care ne acuză pe noi. Ea minte, ea e fățarnică. Dacă într-un fel sau altul ceva nu merge la jocul de imunitate și îl pierdem, o să votăm pe Roxana. Pentru că s-a purtat cum s-a purtat, a mințit, e fățarnică, e ipocrită, nu a reacționat deloc bine nici la jocuri de recompensă. Toată lumea simte că avem un om în minus. Doresc din tot sufletul să piardă această echipă jocul de imunitate și atunci să le vedeți adevăratele fețe, să-i vedeți cum se vor mușca unii pe alții. La imunitate plecăm foarte bine montați, dorim, spre asta tindem, spre asta tragem, să îngălbenim și săptămâna aceasta, să o facem a dragonilor. Puțin suntem atenți, avem o verigă ușor slăbită și va trebui să calculăm și acest lucru, dar la imunitate suntem foarte bine montați și cu gândul că va trebui neapărat să o câștigăm. Trendul de victorie trebuie să se păstreze. E
E un joc important pentru mine personal, vreau să iau imunitatea, sunt dornică să lupt, eu lupt de fiecare dată orice ar fi și sunt pozitivă, am încredere în colegii mei azi, îi simt și pe ei așa cu un vibe bun, sper să fie bine. A doua zi a săptămânii de Survivor are ca cruce totemul de imunitate. Bine ați venit, triburi! E greu la Survivor, e dur, e absolut formidabil, însă e și frumos. Este sezonul întoarcerii la origini, să nu uităm niciodată, și este sezonul în care fiecare dintre voi vă puteți revela celor de acasă adevăratul vostru sine. Astăzi este bătălia imunității. Până să intrăm însă în detaliile acestei bătălii extraordinare săptămânale, am observat ceva inedit. Una dintre concurentele din tribul care luptă pe culoarea galbenă, pe tribul Dragon, și anume Roxana, a venit cu toate bagajele, cu tot harnașamentul ei la joc, iată, și aș vrea să-mi spui, Rox, ce se întâmplă? În urma ultimilor discuții avute în cadrul echipei mele, se pare că nu mai corespund standardelor lor. Sunt eliminată din orice discuții, eliminată din orice strategie, eliminată din planurile de masă, ca să spun așa. Se pare că sunt un paria al grupului. Este un joc psihologic care totuși nu mi se pare foarte drept, doar pentru că am avut îndrăzneala să spun adevărul meu și opiniile mele, să le verbalizez și să spun ceea ce văd. Sunt eliminată, împinsă, iar eu nu mai îmi doresc să fac parte din această echipă. Roxana, fii atentă. Drept este că te-am văzut în ultima vreme că ești tristă, abătută și demoralizată. Totuși, când a început această situație? A început după seara în care am avut tupeu să cer să împărțim jocul de recompensă unde am câștigat acea brânză și cu pâine. Eu am vrut să mănânc seara, ei nu au vrut. S-a creat acolo un conflict, prin urmare eu am decis că nu o să mai tac și că o să spun tot ceea ce văd în neregulă la această echipă. Prin urmare, în Consiliu, așa cum îți amintești, am spus niște adevăruri ale mele și mi-am exprimat punctele mele de vedere în ceea ce privește situația. Roxana, așa este, precedentul Consiliu stă mărturie că s-au spus lucruri, dar mă așteptam să se fi aplatizat. Nici măcar Diana nu e aproape să te susțină? Nu. Nu, capitane, Diana este una din persoanele cele mai fățarnice, are mai multe fețe, care pe față spune ceva, pe la spate spune altceva. Doamne. Nu este una din persoanele cu care eu rezonez, cu siguranță nici eu, mă rog, este și viceversa. Cu Ina ai mai avut mici clenciuri, însă până la urmă a dat pe plus. Da, Ina este un suflet bun, doar că este prinsă la mijloc acum. Noi am avut o relație de love and hate, care tot timpul s-a finalizat pe pozitiv. Ea acum s-a alăturat membrilor echipei, mă rog, mai mult sau mai puțin. Îi înțeleg poziția, nici nu aș vrea să facă altceva. Mi-a fost alături de câte ori a încercat să-mi ia apărarea în vreun context când erau discuții și când eram judecată ca cel mai mare criminal. I s-a spus in ataci, nu de câte unul, ci de mai mulți. Deci nici măcar nu are dreptul să spună o părere. Nici cu Uve dai, nu mai găsești culoare sau? Cu Uve nu am ce să reproșez. Încă o dată, la fel ca și la Ina, și poziția lui este destul de ingrată. Nu este ușor să fii în minoritate. Prin urmare, nu am ce să-l judec, nu am ce să-i reproșez lui. Fiecare încearcă să-și păstreze locul cât mai mult în această competiție. Fii atent. Uve, tu ai ales-o, ea vrea să plece.
ai avut încredere în ea, a livrat, ați fost acolo împreună, însă ăsta e un moment, vă mărturisesc tuturor, este un moment, o singularitate. Pentru că să vii la joc cu tot arnașamentul tău și să spui, bă, nu mai pot cu ei, să vedem unde ajungem de aici. Uve, dai, cum vezi situația? Ce onoare îmi dai să lămuresc puțin ca în globul de cristal ceea ce s-a întâmplat. Verticalitatea mă obligă să-ți prezint situația exact așa cum o cunosc și sper să o cunosc în întregime. Dacă îmi scapă vreun mic amănunt, bucuros aștept completări. E în felul următor. Anumite lucruri trebuie să stea în picioare. Fără a sta în picioare se produce un fiasco, un haos total. Cum spunea Roxana și cum declara anterior, ceea ce a prezentat în diferite momente sau mai exact, mai ales în acea seară, la ceas târziu, la Consiliu, au fost adevărurile ei. Acestea sunt vorbele pe care tocmai le-am menționat. Adevărurile ei. Adevărul este întotdeauna unul singur, este dur, rigid și neschimbabil. Rămâne doar cum ne raportăm la el și într-un final, în fața căruia toți ne închinăm. Acum, prin acțiunile ei, n-a făcut altceva decât să se victimizeze, să nu livreze, să nu îndeplinească ceea ce a promis și a pierdut verticalitatea. Această curbă sinusoidală a caracterului deja produce mari îndoieli și deznădejde în cei care vor să colaboreze, iar în momentul în care nu a mai răzbit să țese anumite ițe de urzeală, a abordat ca și mecanism de apărare o retragere. S-a transformat singură într-o persoană care s-a surghiunit, s-a autoexilat, de fapt, de una singură. Concluzia finală este că a devenit PNG, adică o persoană non grata, este o titulatură și o poziție care și-a asumat-o și pe care s-a urcat singură. Noi nu avem nimic de a face cu așa ceva. Roxana, fii atentă, dăm timpul înapoi. Faptul că Uve Dai te-a ales în tribul Dragoni e o defavoare pe care ți-a făcut-o? Ne uităm acum la ea? Ți era mai bine în tribul Leoparzi? Capitane, nu aș putea să spun asta, ar fi nedrept să spun asta, pentru că atunci când s-a creat această echipă, Uve Dai a avut cele mai bune intenții și vrem să recunoaștem sau nu, la momentul acesta sunt un pion destul de bun, că nu aduc de fiecare dată puncte, sunt o personalitate puternică, sunt un jucător puternic, iar Uve a avut în plan să construiască o echipă puternică. Din păcate, o echipă puternică, atunci când este prea puternică, începe să se mănânce din interior. Pentru că și dacă eu voi pleca acum și mă duc, fie că zbor în not sau mă duc acasă, vom lăsa timpul să vorbească, pentru că ceea ce se întâmplă între ei din interior, timpul va demonstra. Roxana, tu spuneai la un moment dat că ți-ai dorit să fii în celălalt trib. În ultima perioadă, într-adevăr, am spus că mi-aș dori să fac parte din celălalt trib, pentru că rezonez cu mai multe persoane de acolo, pentru că, deși ei continuu fac mișto de ceilalți, eu nu știu, nu au stare cât mișto se face despre voi. Ei se hrănesc cu miștoul pe care îl fac de voi, legat de voi. Eu nu pot să empatizez cu așa ceva. Eu am un Dumnezeu în care cred, am un înger care m-a ghidat tot timpul să aleg drumul bun și nu-mi doresc să fac parte dintr-o echipă care este atât de sfidătoare și atât de nedreaptă și vorbește atât de urât de adversarii săi, chiar și când nu este joc. Și de aceea mi-aș dori să fac parte din cealaltă echipă. Fii atentă, Rox. Crezi că cei din tribul Leoparzilor, și te întreb pe tine asta, s-ar bucura să le fii cu o echipieră de acum înainte? Sincer, nu vă luați aș spune ceva că da. Ce nu vreți. Aș spune că da. Nu vă băgați. Uite. Laurențiu, îți dau un sfat, gândește-te bine. Ieri am venit să ne cerșească, că să ne prieteni. Echipa Leoparzilor, mami! Mă primiți la voi în echipă? Leoparzi, veți vota în acest moment și vom vedea dacă vă doriți sau nu ca Roxana să treacă din tribul Dragoni în tribul Leoparzi. Hai să vedem. Marinescu. Părerea mea este că avem nevoie de un concurent puternic și o femeie puternică alături de noi.
indiferent cât de egoist aș fi putut să fiu și să mă lupt cu suferința foamei, și mi-este foarte greu să renunț și la o lingură de orez, îi încredințez locul la noi în trib, dar și lingura de orez Roxanei. Adina. Domnule Dan, știu că Roxana și-a dorit să mă trimită acasă la al doilea consiliu, însă am avut colanul de imunitate, am purtat o discuție și n-am putut să mă trimit acasă, bineînțeles. Dar nu vreau să întorc aceeași monedă și voi spune da, o voi primi în echipă. 2 de da. Diandra. Știu ce înseamnă să fii la pământ, știu ce înseamnă să fii jos, să nu ți se întindă o mână de ajutor când ai cea mai mare nevoie. Și nu pot să rămân indiferentă la chestia asta, așa că eu o să spun da. 3 de da în acest moment. Izabela. Domnul Dan, de fiecare dată când am ales cu inima am clacat. Ea a fost prima aleasă de Uve și și-a dorit să fie aleasă de Uve. Răspunsul meu este nu. 3 de da și un nu. Larisa? Dacă și colegii mei am auzit câteva răspunsuri de da, pentru mine este tot da. 4 de da și un nu în acest moment. Filip? Sunt la Survivor, am venit să ne luptăm pentru mâncare. E foarte greu când te lupți pentru mâncare să mai aduci pe cineva, indiferent dacă Roxana e o femeie foarte puternică și cu siguranță dacă o să vină la noi, o să vrea să se răzbune, dar am decis nu. 4 de da, 2 de nu. Adi? Știu că e... Centaure. Roxana îmi place de ea, e carismatică, e haioasă. Nu cunosc personal, rămân cu nu. 4 de da și 3 de nu. Lea, ce-mi spui în acest moment? Opinia ta. Da, este o situație delicată și sunt ultima femeie din acest trib care poate să-și spună opinia, însă voi merge pe nu. 4 da, 4 nu. Laurențiu? Domnul Dan consider să-și poarte crucea. Au câștigat împreună, au râs împreună, au mâncat împreună. Eu sunt pe nu. 100% nu, 5 de nu, 4 de da. Roxana rămâne la Dragoni. 5 nu, 4 da în acest moment. Ceea ce înseamnă că tu va trebui să continui competiția în tribul Dragoni. Nu, eu în momentul ăsta o să mă opresc. În momentul ăsta am zis stop joc. Renunț, gata, nu. Stop joc. Îmi pare nespus de rău. Eu nu sunt în aceleași sentimente cu ceilalți colegi de competiție. Consider și îmi pare rău că n-am avut puterea deplină să o aduc din tribul ei în tribul meu. Am un singur proverb în care se spune: cum îți așterni, așa și dormi. Din punctul meu de vedere, Roxana cum și-a așternut, așa și-a dormit. Roxana nu a putut suporta gândul că s-ar putea întoarce în tribul Dragoni. Din acest moment, Roxana este descalificată. Ea nu se mai întoarce în niciunul dintre triburi, a avut opțiunea să revină, ea a decis să plece în acest moment. Nu-mi pare rău de plecarea ei, chiar mă bucur că a plecat o tensiune din grup. Acum avem un moment mai greu pentru că suntem mai puține persoane, însă cum a fost și până acum, dragonii s-au mobilizat și la rău, atât și la bine. Așa că este timpul pentru noi doar să ne restructurăm la foc, acolo să le gândim pe toate și să revenim într-o formulă mult mai puternică. Aici doar cei puternici rezistă până la final și voi sunteți în acest moment cei puternici, cei care sunteți acum pe acest nisip fierbinte dominican. Și pe acest nisip fierbinte dominican dăm bătălia totemului de imunitate. Asta este o realitate, cea mai tare imunitate. Bun, dragoni și leoparzi.
Astăzi veți lupta pe un traseu marca Survivor România, m-ați mai auzit spunând asta, dar este un traseu care vă va solicita nervii, reziliența, forța, dar mai ales comunicarea, pentru că veți lupta din nou pe perechi, fată și băiat. O roată de bambus cu armătură de metal. Se pleacă de la start, este un traseu de circa 70-75 de metri. Această roată trebuie traversată, aveți două mânere, fiecare dintre voi se poziționează de o parte și de alta a roții, pe întreaga lungime a acestui traseu, trecând prin locurile special desemnate. Sunt niște treceri, niște șgheaburi de lemn. Se parchează ansamblu de roți. Cum se face asta? Regulă. Aveți acolo două marcaje de metal. Doar când cele două mânere trec de acele marcaje de metal, doar atunci se consideră roata parcată. Proba de final, tot în doi se dă. Sunt două bile. Care este scopul? Șgheab scurt, plasată bila și unul dintre voi cu o masă șerpuită. Bila trebuie transferată de pe o masă pe alta. Sunt 4 astfel de mese. Două bile care trebuie puse în partea dreaptă, este un coș, trebuie transferate în acel coș. Cine pune bila, alegerea voastră, însă evident pe rând trebuie să manevrați această masă. Regulă. Masa aceasta șerpuită are marcaje și ea. Bila trebuie transferată doar, exclusiv din zona acelui marcaj. Două bile plasate în coș vă asigură punctul, iar 7 puncte vă asigură o săptămână liniștită, o rămânere la Survivor. Aveți un minut de strategie, fată-băiat și revenim pentru a alege. Eu intru cu Laurențiu, Diandra intră cu Noi rămânem amândoi. Adi. Tot așa, da? Și eu cu spate pe aici. Și tu cu Filip. Și dacă dăm cu banul și noi alegem, eu îl aleg Tu din te prima. alegi, că ieri am ales noi cine. Eu o să dea cu banul, cred. Bun, vedem. Avem echipele măcar făcute. Valoare. Ceva Hai, Leopard, hai un pic, hai un pic. Hai, mă, Sebastian. Și să ne ziceți cum vă simțiți. E important Ziceți și voi, da, să nu credeți că e Bine, tu nu trebuie să intri. Eu am întinderea și e sigur și pe traseu și pe așa, deci clar intri. Bine. Bun. Intru eu. Cu cine intri? Eu zic să intri cu cineva mai micuț. Intru cu Ina. Ok. Da? Compensăm Ok, prin... atunci tu cu Ina, altcineva. Poți să intru cu oricine. Și eu la fel. Nu există oricine, sunt două persoane aici, este Silvia și Diana. Eu m-am înțeles bine pe amândouă. Cu Diana. Da, eu n-am Te duci cu Diana? Ok. Uve, du-te tu atunci cu Silvia în primă Noi fază. doi? Da. După aia mă sfârșim. Ok, astea sunt primele 3 meciuri. Primele Și vedem. 3 meciuri, doar Și următoarele două, intri tu cu Mario primii doi și... Vă alegeți pe lasă. Și vedem cine se descurcă cel mai bine dintre Și intru cu cealaltă. Ok. V-ați făcut strategia, triburi? Bun, foarte bine, avem bătălia imunității și haideți să vedem cele 3 echipe care intră în prima rundă, fată-băiat. Da? Câte 3? Verdele are prima alegere. Vasile. Deci Adi alături de Diandra luptă cu Vasile alături de Diana. Bun, este rândul tău, Biță. Laurențiu și Lea. Biță, Ina intră cu Laurențiu și Lea. Filip și Izabela, ce spuneți? Aveți în control că noi suntem cei Spuneți rămași. automat Uve, Dai și Silvia. Iată duelurile, baftă, triburi, concentrare, nu uitați, veți comunica mai bine, vă veți manevra mai bine și veți aduce acest totem de imunitate într-o bătălie până la 7. Să fie imunitate, baftă! Iată la Survivor ce înseamnă echipa, fete și băieți. Tensiune foarte mare, este momentul ca nervii să fie ținuți în frâu. Gata, mă, frate, gai! Și Doamne, a fost noroc și norocul a fost. Presiune formidabilă pe ambele triburi. Ridico, ridico! În bătălia imunității săptămânale luptă triburile dacă rămân sau nu și e dreptul lor să rămână la Survivor oricât de greu ar fi. Vasile și Diana, Diandra și Adi dau prima bătălie, jucăm până la 7. Atenție! Și în acest moment, ca pe roate trebuie să meargă lucrurile.
Vom vedea acum coordonarea Adi, Diandra, Vasile și Diana. Bravo! Pe exterior este Vasile, iată la fel. Pe exterior este Adi. Forțează, frânează. Bravo! Ambele echipe cu ceva probleme pe partea stângă. A tras Diana acolo și a așezat roata la a doua basculă. Sunt mai avansați, au profitat perechea de leoparzi. Trebuie să parcheze ce o vor face primii Diandra și Adi. Încă puțin și pentru Diana și Vasile. S-au mișcat, iată, cu putere acolo, au pus, au parcat ambele triburi. Deja la prima masă sunt tribul leoparzi prin Diandra și Adi. Transfer la masa a doua la Diandra. Bilă la sol la Diana. Trebuie să o repună și o va repune Vasile în funcțiune, va repune Vasile în joc din nou. Pila a căzut, trebuia să ridice Diana acolo, o să prindă mișcarea din nou la sol. Diana, schimbă! Tensiune foarte mare, este momentul ca nervii să fie ținuți în frâu. Iată, putere încearcă Diana să pună în mișcare și Vasile schimbă strategia acolo. Dragonii, în timp ce mai calm, mai calculați, Diandra și Adi sunt în acest moment în situația în care Diandra poate, din marcaj, să plaseze bila în coș. Vom vedea, a căzut și la Vasile. Este primul punct al acestui meci. Iată, a temperat acolo Diandra, foarte bună această mișcare și bilă în coș la leoparzi. O primă bilă deplasată, transferată în condiții de siguranță în coș. Să vedem care este situația la dragoni. Au trecut acum, iată, în masa a doua și a treia, între mesele a doua și a treia sunt șerpuite, le vedeți? Mi-o lovești! E timp. Însă sunt în tandem, sunt în echipă, fac echipă și au mai făcut echipe bune, au adus imunitatea săptămâna trecută, chiar acest tandem, Vasile și Diana pentru tribul Dragoni. Să vedem acum cum decurge duelul cu Diandra și Adi. Bila galbenă la Diana, așteaptă Vasile transferul. Diandra transferă către Adi, este rândul lui Adi de această dată, nu este o regulă, putea să o facă și Diandra, însă au preferat, iată, ca Adi mai are puțin. Și în acest moment două bile, punct pentru echipa din tribul leoparzi. 1-0, Diandra Adi versus Vasile Diana. Se pare că leoparzii au început iarăși cu dreptul, ca de fiecare joc. Sper să-l câștigăm tot noi. Iar au fost căsăpiți cei mai buni din echipa adversă de către mine, iar aduc punct. Leoparzii o să țină cont de ceea ce știu și ceea ce le propun și le sugerez de pe margine și vor câștiga 100%. Cum a fost pe traseu cu roata? E grea roata. Eu nu înțeleg de ce Vasile tot timpul lăsa roata asupra lui. O înclina spre el. De fiecare dată eu trebuie să apăs și să duc Să apeși pe ea. Da. Cum e roata? E grea. Vă aveți grijă la roată că să nu cadă pe parte, să nu vă accidentați. Trebuie comunicare. Deci, Adina, dacă urmezi cu tine, vezi că trebuie să ții tare. Da, țin tare, împing tare. Dau tot. Ții tare, te înfrânezi eu când eu te dirigez. Gesturi simbolice, ritualul craniului înțepușă pe partea verde, tribul leoparzilor. Luptă biță alături de Ina, adversarilor Laurențiu și Lea. Jucăm până la 7 în bătălia imunității. Atenție! Pregătiți-vă! O bătălie care înseamnă să ruleze aceste roți de mari dimensiuni din bambus cu armătură metalică, cu câte un mâner, stânga-dreapta. Atenție la cum vor parca concurenții mai rapizi pe traseu. Iată Ina și Biță cu ceva probleme. Laurențiu și Lea însă se susțin acolo, prind un nou șgheab basculant și ei. Circa o treime de traseu, diferență, trebuie să parcheze. A pus Biță partea stângă, a pus Ina. Și merg la proba de final. 4 mese șerpuite pe lungime, poziție perpendiculară. Sunt concurenții când ajung. O primă bilă, pare de vânt pe acest estuar al râului Ceavon.
ar putea pune probleme concurenților. Vom vedea, au rezolvat problema la Leopards mai devreme Diandra cu Adi. A căzut Bila la sol, la Biță și Ina. A ajuns și perechea din tribul Leopards, Lea și Laurențiu. Vom vedea dacă vor face din nou echipă câștigătoare în a aduce punct, Lea și Laurențiu. La fel și Biță cu Ina au luptat în bătăliile imunității și imunitatea a devenit galbenă ca tribul Dragonilor. A căzut la sol între Ina și Biță. Să vedem acolo Bila. Bila galbenă, vedem Bila verde. Este stabilă, nu riscă transferul acum. S-a întâmplat între Laurențiu și Lea. Trebuie să facă fiecare succesiv această mișcare. Merge la ambele echipe în acest moment. Bila în echilibru. Bila este în echilibru la ambele echipe. Nu, mai în față. A căzut la sol din nou acolo. Acolo este între masa a doua și a treia. Te duci tu mai sus dacă el nu se duce. Așa. La mijlocul dintre linii, Transfer bun între Laurențiu și Lea. De două astfel de bile este nevoie pentru a aduce punct. Este 1-0 pentru tribul Leopards. Așa cum știm, au un istoric, din păcate pentru ei, nu foarte onorant în a porni un joc cu punct și nu au reușit să și închidă. Vom vedea dacă astăzi se schimbă acest tipar. Iată, masa a patra, acum au ajuns cei doi și Bila la sol la Ina. Bila în coș la Lea. Haide, avem timp. În timp ce cea din tribul Dragoni a plasat mingea la sol, deci trebuie să reia. Lea a pus-o în coș regulamentar, Bila la sol și la Leopards. Verde și galben, culorile acestui sezon al întoarcerii la origini. Bilă din nou la sol, câteodată nu-ți merge din prima, observați de această dată cu o bilă introdusă regulamentar. Lea și Laurențiu au o pornire mai grea în acest moment. Vom vedea transfer dacă se produce. La Ina se duce către partea de sus și bilă la coș. Regulamentar introdusă și de perechea Biță Ina. Un nou transfer pe partea între mesele 1 și 2 la Leopards. Nu e, mint. Accelerează ritmul, iată, i-au ajuns din urmă Biță și Ina în acest moment. Vom vedea. Se echilibrează bine, o respirație, duce Bila la sol. Uitați, aceeași poveste între masa 2 și 3. Acea masă, pe ambele părți, Laurențiu a făcut transferul către Lea. Și acum, Lea este la masa cu numărul 4, ultima, aproape de coș. O să vedem dacă se duce și se duce. Lea și Laurențiu reușesc punct împreună, 2-0 pentru tribul Leopards. Lăsăm să ne egaleze, asta trebuie să ține spun. Bravo! Bagă limba în gură! Bagă limba în gură, că ai zis. Dacă pierdem! 2-0 în scor în favoarea tribului Leopards. Uve, Dai și Silvia au răspunsul dacă aduc un punct sau Izabela și Filip merg mai departe. E doar prima rundă într-un joc de importanța imunității. Atenție, pregătiți-vă! Uve, Dai și Silvia au adus puncte în bătălia imunității la un moment dat când a fost 7-2, vă aduceți aminte, acum câteva săptămâni, doar ei. De asemenea, la ultimul joc pe care l-au câștigat tribul care luptă pe culoarea verde, tribul Leopards, Izabela și Filip au făcut parte din echipa care a adus victoria. Vom vedea dacă în acest moment punctul este adus de perechea Silvia Uvedai sau de perechea Izabela Filip. Nu le-a mers foarte bine în ultima vreme tribului Leopards. Au o serie de 4 meciuri pierdute. Această imunitate trebuie să meargă ca pe roate. Până acum, 2-0, a mers. Perechile Diandra, Adi, Lea și Laurențiu au reușit să aducă puncte. Vom vedea dacă din partea Dragonilor le opresc avansul leoparzilor Uvedai și Silvia. Vă aduceți aminte că atât Uvedai cât și Silvia au rezolvat probleme complexe, creativ, inovativ în probele de final. Minge la sol între Silvia și Uve. Vom vedea acum cum rezolvă. Iată, Izabela s-a dus. Această bilă n-a căzut. Masa a doua la Izabela. Însă merge la sol de această dată, pentru că dacă începe să aibă o mișcare necontrolată, acea masă, ansamblu de masă, bilă, e greu să o mai ponderezi.
Există un anume marcaj, doar într-un anume marcaj al acestei mese șerpuite poți să faci transferul bilei în mod regulamentar. S-a întâmplat până acum, iată, din nou, bilă la Izabela, va trebui să o transfere, să-l vedem pe Filip. A preluat masa cu numărul 3, la masa cu numărul 4 este Silvia, așteaptă bilă de la Uve. Vom vedea dacă se mișcă mai repede, îi văd că încep să prindă foarte bine concurenții. Iată, bilă la Izabela și acum este duel practic între fete, Izabela și Silvia cu bila. Se mișcă mai repede bila verde în acest moment. Bilă verde, bilă galbenă, Izabela, Silvia. Mai ridic un pic. Vom vedea, iată, bilă regulamentară introdusă de Izabela. Vom vedea și Silvia, este și ea foarte aproape. Deci cel mai probabil vedem bilă. Da, bilă introdusă. Câte o bilă de fiecare, mai au încă o bilă. Ușor, ușor. De introdus, e 2-0 pentru tribul pentru care luptă Izabela și Filip. Și să-mi o iei după ăla, da? Bătălia imunității, a 5-a din acest sezon. Păi nu așa, Filipozu. A venit bila Nu așa, înapoi Filipozu. între Izabela și Filip. E important să o plaseze regulamentar. Ușor, calm, Mai calm, lent, mai cumpănit, sunt perechea de Eu l-aș dragoni. călca după ea. Silvia și Ia-o. Uve. Iată că a preluat Uve la masa a doua. 4 mese, a dat drumul Izabela, un pic impetuos, cum este în stilul, însă a ponderat-o Filip. Acolo a ponderat mișcarea bilei. Se duce bila. Acum este efectiv o probă pe viteză, pentru că dacă reușește perechea Uve, dai Silvia să plaseze mai repede bila, atunci avem primul punct al dragonilor și scorul devine 2-1. Dacă însă Filip și Izabela reușesc, iată, deja a preluat Filip și acum, e atent, sunt între masa 3 și 4 se joacă. Acum e acum. Este ori Uve, ori Izabela. Trebuie să mărească ritmul Izabela sau Uve o duce. Nu mai are timp Izabela. Uve s-a mișcat foarte repede. Acolo v-am spus, probă de viteză. Au reușit să facă perechile. 2-1 pentru leoparzi. Primul punct al dragonilor astăzi adus de Uve, Dai și Silvia. Eram la un pas de câștig, așa a fost să fie ceilalți mai rapide decât noi, dar stați liniștiți că o să câștigăm meciul de imunitate. Pupici! Băgat la dragon și am început să scoatem flăcări, am adus primul punct, 2-1, suntem pe ei. Lui îi spuneam că mereu lăsa aia pe mine și când dădeam o ridica în sus. La limită, oricum ați fost, ați fost acolo. ați jucat bine, Foarte bine ați terminați, jucat. Deci mi-o ridica mereu, da, îi spuneam, nu mă luați că taci, că da, știam ce-i spun. Oricum la limită a fost foarte bine, foarte bine. Oricum ați fost în fața, dacă nu vă cădea acolo, era top. La 2-1 în favoarea tribului leoparzi. Pregătiți să intre prima oară pe traseu. Sebastian pentru dragoni, Larisa și Cristian pentru leoparzi. Diana este alături de Sebastian. Atenție! Pregătiți-vă! Bravo! Iată, un moment pe care Diana și-l dorește. E o reeditare a duelului în care a luptat alături de Vasile. Vrea punct, a pierdut atunci în fața perechii. Diandra Adi, la începutul jocului de astăzi. Cristian și Larisa, prima oară pe traseu și ei, cum este și Sebastian, spuneam, iată, forțează acest ansamblu de bambus. Au intrat mai repede, mai pe făgaș și ceva probleme acolo în tandemul Sebastian. Diana este o roată de mari dimensiuni și consistentă, este de o greutate. Iată, trage acolo Diana. Exact ca schimbările de direcție, ca jucătoare de rugby profesionistă. Încearcă acolo și iată, forțează amândoi. Forța trebuie conjugată, ceva probleme la intrarea pe partea lui Sebastian, însă și-au redresat acolo poziția. Perechea Diana, Sebastian, Larisa și Cristian sunt la etapa de final, etapa bilelor. Bilă rapid pusă în joc de Cristian, a scăpat la prima masă Larisa. Acum ține bila. Larisa așteaptă Cristian. La fel, a pus bila în mișcare, bila galbenă Diana. Așteaptă Sebastian, a pus la rândul său, caută acolo acel făgaș pentru a transfera. Sebastian a demonstrat de-a lungul prezenței sale în acest sezon că se descurcă la aceste jocuri care cer îndemânare. Gândiți-vă ce alchimie Survivor România avem astăzi, când ai și forță, dar ai și îndemânare la proba de final, ca în atâtea alte momente. Bilă verde la sol, Larisa și Cristian. O bilă la sol din nou, cu o bilă la sol, galbenă de această dată, Sebastian și Diana. Vom vedea. Punctul nu este atribuit încă și este 2-1 în favoarea tribului leoparzi. Încă ei conduc
Vom vedea dacă își pot conserva acest avans sau vom marca prima egalitate din jocul de astăzi. Dacă reușesc Sebastian și Diana să aducă punctul. Deocamdată bine la sol. Enervarea își spune cuvântul. Acum trebuie să se calmeze pentru că nici soarele nu mai arde în acest estuar al râului Dominican, unde ne desfășurăm bătălia imunității. Așteaptă, iată, fiecare dintre ei coboară masa, prelua bine Diana acolo de la Sebastian, să vedem preluarea Larisei de la Cristian. Masa între masa a doua și masa a treia, Larisa și Cristian. Bila la sol, Diana, Sebastian. Deocamdată bila verde este în continuare în joc regulamentar. Ține. Ai ținut-o sub mine, N-am făcut absolut nimic, eu. Eu n-am făcut absolut nimic. Haide, nu vă certați! Vine odată! Sebi, ține mai aproape la tine. Sunteți încă în față. Ține mai aproape, Sebi, E foarte de important, Diana. ca și cei de dinainte care au văzut 3 dueluri din prima manșă a acestui joc, calmul de la final și, sigur, ridicarea brațelor nu este tocmai ușoară acea masă. Trebuie să o ridici mai mult când mi-o dai. Însă, iată, au reușit transferul Sebastian către Diana, să vedem Larisa către Cristian pe partea verde. A înălțat acolo, au înălțat amândoi brațele, Sebastian și Diana, ceea ce a dus bila la sol. Să vedem, acum este rândul lui Cristian. În mâinile lui stă această bilă și acest punct. El are doar de vărsat către coș și către coș se duce. Bilă la leoparzi. Mai au nevoie de încă una. Să-l vedem perechea, tandemul Diana-Sebastian. Uite, acum. Bilă traversată bine, cu viteză, de Diana către Sebastian, cel mai probabil va reuși Sebastian acolo și, într-adevăr, iată, Sebastian, Bilă sunt însă în urma, dragonii în urma leoparzilor, la Bilă, dacă le iese acolo din prima, transferul Larisa, Cristian a ieșit acum, este această masă a treia, care poate pune probleme, masă înaltă la Larisa, este rândul ei să pună, deși pot alege să pună fiecare dintre ei, însă așa a ieșit acum. A vrut și Larisa și iată în acest moment. Bilă la sol, punct! Larisa, Cristian aduc punct. 3-1 pentru tribul Leoparzi. Pare a fi un moment important, o răscruce a acestui joc. Larisa și Cristian aduc punct. Bravo! Două din două nereușite, nu-i nimic, o băgăm și pe a treia, aia să fie cu noroc. Și-am adus punctul, chiar dacă toate fetele mele fug de Marinescu și nu vor să joace în echipă cu el, eu cu Marinescu am adus astăzi punct! Haideți mă, dată, mă! Ați avut și noroc că au pierdut ăștia de 1400 de ori. Gata, bravo! Unde a fost norocul, Adi? Unde a fost norocul, Adi? Adi, pe bune? E bine! Gata, mă, frate, gai! Și Doamne iartă-mă, a fost noroc și norocul a fost, că au pierdut ei. Cu 3-1 în scor în favoarea tribului Leoparzi, replica dragonilor vine prin Mario și Ina. Adi și Adina luptă pentru Leoparzi. Atenție! Pregătiți-vă! Haide, Adina! Adi alături de Diandra au deschis scorul în pereche. Acum Mario prima dată pe traseu, Adina prima oară pe traseu. Mario și Ina. Adi și Adina, iată, prin porticul acela este o poartă prin care au trecut. Ambele perechi împing acolo, foarte bine coordonați. Iată la Survivor ce înseamnă echipa, fete și băieți. Micuța Adina este extrem de puternică, dansatoare, exotică și în același timp pereche foarte bună în acest moment pe traseu pentru Adi. De asemenea, Mario, alături de Ina, iată, au parcat. Nu trebuie! Du-te, du-te! Hai, du-te! Trebuie pusă pe lemn! Du-te și ridică, Ina! Ina trebuie să întoarcă pentru a pune pe poziție mânerul din partea ei al roții de bambus, roate de bambus cu armătură metalică. Adina, Este parcată, iată, în acest Bă, n-am moment. mai comentat. Calm. Ține-o! Duios, cum ziceam, duios. Mai sus ridică mâinile, mai sus ridică mâinile, așa. Mario, dă-o mai în stânga la preluare, dă-o în stânga cât poți. Aia e. Hai că sunteți în față. Sub, Adina, sub, facă sub un pic.
A fost Ina cu Biță mai devreme și au pierdut, n-au reușit să se coordoneze, însă acum, în mâinile Inei este, iată, această bilă și este foarte aproape de a o pune în coș. Chiar asta s-a întâmplat. Bilă în coș. Ina, în acest moment, a recuperat, să-l vedem pe Adi, care și el, la rândul său, este destul de aproape de a plasa bila, a pus-o fără problema. Bine aproape, Ina. Au mers bine până acum, vom vedea, însă dacă îi mai pot ajunge din urmă cu bila la sol la Dina pe Mario și pe Ina. Calm. Nu vă grăbiți, că sunt în spate rău. Atât Ina cât și Mario, iată-i cu bile în acest moment. Dacă bila pe care Ina o guvernează pe masă ajunge în coș, deja o punct și este punct! Este punct pentru Dragoni, o revenire formidabilă. 3-2 pentru Leoparzi, un punct spectaculos adus și cu un contratimp pierdut pe traseu Mario și Ina. 3-2. În ciuda problemelor întâmpinate de-a lungul traseului, la final ne-am descurcat excelent și sper că așa se va sfârși și această zi. Aia e, s-a întâmplat să nu fie concentrarea extrem de bună, dar ne reglăm, ne unim și dăm înainte. Hai, Vikingule, că ai pierdut și tu un punct acum, nu te spăra. Nu l-am pierdut eu, frate. Nu, cum nu? Pe cine a jucat? Hai, dar dai vina pe Adina sau pe cine? Dacă nu ai fost să vezi... Păi ce să fac, frate? N-ai văzut. Nu spune despre mine nimic. 3-2 în scor, încă în favoarea tribului Leoparzi. Biță și Silvia dau replica Diandrei și lui Laurențiu. Atenție! Pregătiți! Diandra și Laurențiu au adus fiecare punct în diverse configurații. Laurențiu cu Lea, Diandra cu Adi. Adi mai devreme a pierdut cu Adina. Biță, iată-l, luptă acum cu Silvia. Silvia a dus punct cu Vedai. A fost primul punct al Dragonilor astăzi. Bătălia imunităților, atât de importantă. Tribul o dă aici și dacă o câștigă, nu dă următoarea bătălie a imunității personale. Își doresc foarte mult și iată ce bine forțează acolo. Silvia și Biță merg mai cumpănit, Diandra și Laurențiu, însă la proba de final se va face diferența. Încă un șgheat mai au de traversat acum Diandra și Laurențiu, în timp ce bila pusă în mișcare de Biță a fost preluată de Silvia. La masa numărul 1 sunt 4 astfel de mese dispuse longitudinal, concurenții cu câte 2 mânere. Uite că preiau eu, hai. Navigă această bilă pe masa șerpuită, este un marcaj special. Să vedem acum tranziția de la Biță la Silvia. Silvia lasă masa jos, asta e o tehnică foarte bună pentru că pierzi poate în acea înălțime, însă este foarte posibil să vedem dacă îi ajung din urmă Leoparzii în acest moment. Iată-l pe Biță, a scăpat acea bilă jos, a fost un moment de derută. O nanosecundă, întotdeauna foarte o clipită, practic, foarte ușor se poate pierde un tempo, dar iată, Diandra către Laurențiu, fără probleme, se coordonează foarte bine cei doi, au deschis scorul și în bătălia de ieri, dacă vă aduceți aminte, pe țărbul Mării Caraibilor. Hai, două pasta, te rog. Și în acest moment, iată, în mâna Diandrei este această bilă. Dacă o plasează, iată-l pe Biță, ce aproape! Biță, iată, bilă la sol, ce aproape a fost acolo Biță să așeze bila. A reușit să o trimită către coș, însă trebuie să reia această bilă, în timp ce pe partea Leoparzilor Diandra a pus-o regulamentar, încă se reliberă în coș. O bilă, Diandra și Laurențiu sunt la o bilă distanță de a aduce un nou punct în palmaresul fiecăruia, Diandra și Laurențiu, dar și în echipă. Bilă la sol între Silvia și Biță. Diandra cumpănește acolo masa, nu dă drumul. Nu dă drumul și iată, a căzut bila la sol, a ezitat. Exact, a fost un moment de ezitare la Diandra acolo, putea să o transfere în momentul acela, dar iată că bila la sol, bila pusă în funcțiune din nou și de Leoparzi, cum au făcut-o în acest moment Dragonii. Un joc extrem de incitant, cu o miză formidabilă, miza imunității săptămânale de trib. De la Laurențiu acum așteaptă la masa 4-a Diandra, vom vedea transferul, în timp ce Silvia către Biță. Biță mai devreme a reușit să trimită bila, însă a trimis-o, din păcate, pentru ei.
la sol. Acum are bilă regulamentar plasată și perechea de dragoni. Ce tare ăla era! Însă în mâna Diandrei este această bilă și probabil vom vedea în câteva secunde. S-a dus mult către stânga la Diandra. Dacă nu o cumpănește și reușește Diandra performanța de a ține bila în joc și de a o plasa în coș, Diandra în acest moment, iată, luată în brațe de Laurențiu. Este un punct important, 4-2. Al doilea punct al Diandrei, al doilea punct al lui Laurențiu, 4-2 pentru Leoparzi. Am avut super ghinion, e deocamdată 4-2 pentru ei, pentru că una dintre bile, înainte să o bag, a lovit fix bara coșului și a ieșit afară. Am pierdut punctul ăsta, recuperând data viitoare. Calmul pe care l-ai aici nu ți-l poate lua nimeni, chiar dacă aici câștig, ce am câștigat acasă e mai de preț și punctul ăsta este pentru ei. Vă iubesc! 4-2 în scor, intră pentru Dragoni Uve și Ina. Replica Leoparzilor vine de la Larisa și Adi. Atenție, pregătiți-vă. Au mai luptat în aceste perechi, nu s-au întâlnit unii cu ceilalți și mai ales nu într-un meci cu miza imunității. Da. Pe marginea traseului, cu sfaturi și încurajări, este Vasile pentru perechea de Dragoni. Uve, Dai și Ina, Larisa și Adi. Larisa a dus punct împreună cu Cristian, Adi a dus punct împreună cu Diandra, apoi l-a pierdut cu Adina. Ina de asemenea a pierdut punct, însă l-a adus cu Mario. Iată, a treia, Uve este a doua oară când intră pe traseu, a pierdut cu Silvia. Fiecare dintre ei are un palmares propriu, însă e cel mai important acum ca această colaborare fizică, psihică, emoțională să fie la maximum și iată, primii au ajuns la masă și pun bila în mișcare perechea de Dragoni. Ina și Uve vor face asta acum, Larisa și Adi, și vom vedea în acest moment evoluția celor două perechi la 4-2 în favoarea tribului Leoparzi, din care fac parte Adi și Larisa. Iată, Uve deja s-a poziționat către bilă, către partea stângă, pentru că contează pe Ina să plaseze bila. Iată, bilă în coș, s-au mișcat mai bine pe întreg traseul Ina și Uve Dai. Vom vedea acum Larisa și bilă în coș și la Larisa și Adi. Acum, câte o bilă de fiecare, bilă la sol la Adi, o pune acolo pentru Larisa. Acum va face diferența, bilă la sol Ina și Uve. Salt foarte spectaculos al lui Uve, pentru că acum, așa cum spuneam, viteza de repliere va face diferența și va aduce punctul. Au câte o bilă fiecare, este nevoie de încă o bilă. Bilă la sol, Larisa, Adi. Atentă, Ina, acum presiunea crește exponențial. E 4-2 în favoarea tribului Leoparzi. Transferă bine Ina către Uve. Vom vedea acum Adi către Larisa. Viteză de la Adi către Larisa. Pe a patra masă și ultima este Ina. Atentă, Ina și bilă în coș în acest moment. Este 4-3 în favoarea tribului Leoparzi. Punctul aparține de drept Dragonilor, Ina și Uve Dai. Deci am învățat finalurile astea, chiar Uve cu care am jucat acum mi-a explicat la final să fac așa ca și un dans așa fluid și am învățat să dansez. Nu pot să aduc puncte singur, nu pot să le fac eu pe toate. Cei mai slabi, dacă vom pierde azi, vor pleca acasă. Nu am ce să fac, dar eu cred că vom câștiga. Ping acolo, foarte bine coordonați. Iată, forțează amândoi. Presiunea crește exponențial. Presiune formidabilă pe ambele triburi. 4-3 în scor, un moment foarte important al jocului pentru imunitate. Diandra și Filip, Mario și Diana dau această luptă, un avantaj al Leoparzilor. Vedem cum se soluționează. Atenție! Hai, Filip! Ridică tare de ea! Pregătiți! Diana și Diandra, Mario și Filip în acest moment pe
margine simt momentul, atât Laurențiu cât și Ina Biță și Vasile. Fiecare pentru tribul propriu s-au creat aceste alianțe ale sufletului, mai ales în bătălia imunității. Diandra a intrat de 3 ori pe traseu și a adus punct de fiecare dată. Să vedem acum Filip dacă reușește să-și acordeze energia cu ea. E foarte important. De asemenea, Mario a adus punct mai devreme. Diana n-a reușit și acum încearcă. Fiecare dintre ei are câte o nouă șansă. E 4-3 în favoarea tribului Leoparzi. Au marcat Diana și Mario în urma Diandrei și lui Filip. Și acum, iată, a început acest traseu sinuos al Bilei. 4 mese dispuse longitudinal pe direcția de deplasare, de alergare cu roata. A mers ca pe roată. Iată ce viteză Mario spre Diana. Sunteți în fața lor deja. Vom vedea dacă reușește să preia. A preluat Filip în partea verde. Acum mi-e dat. A preluat Mario. Vom vedea și acum este pe mâna Diandrei această bilă, pe la masa cu numărul 4, bilă la sol, între Diana și Mario. Dacă Diandra pune din nou bila, cu cât atenție acolo, iată, Filip cere atenție, cere liniște pentru ca Diandra se poată concentra. Bilă în coș, regulamentar, joc formidabil efectuat de Diandra astăzi, bilă la sol. Diandra, aruncă tu mai bine, aruncă tu! În toate configurațiile a jucat foarte bine Diandra. Vom vedea replica pe această anume configurație cu Filip, în timp ce Diana și Mario încearcă, iată, o nouă bilă pusă în joc. Aia nu ridici, Diandra, o țin. Controlul nervilor, controlul mâinilor, din poanie, bilă la sol între Diana și Mario. 4-3 scorul la general. În favoarea tribului pe culoarea verde, tribului Leoparzi. Filip plasează Diandrei. Calm și control al nervilor foarte bun la Diandra. Vom vedea acum, iată, către Filip și pe mâna lui Filip este acum această bilă. Bila verde, vom vedea din nou Diandra și configurația cu Filip aduce punct. Diandra este 5-3 pentru Leoparzi în acest moment. Relaxează-te, Filip! Ușor, lasă, gata! Lasă să mă bucur! Te bucur, lasă-mă să mă bucur odată, gata! Lasă-mă să mă bucur, numai tu poți! Bravo! Acest punct îl dedic pentru toată Delta Dunării, în sfârșit. Vă pup, Delta, Sfântul Gheorghe, Delta Dunării. Doamne ajută! Am pierdut și acest joc, însă mă bazez foarte mult pe coechipierii mei, să fim la fel de puternici și să o scoatem până la capăt. Cu 5-3 în scor, este ultimul duel al cel de-a treia mance. Lea și Cristian, Silvia și Sebastian. Atenție, pregătiți-vă! Iată acum, luptând de balansare pe partea lui Cristian, însă s-a echilibrat acolo. Lea a dus punct cu Laurențiu, Cristian a dus punct și el de asemenea, Sebastian trage pentru punct în timp ce Silvia a dus mai devreme. Ceva probleme la Lea acolo, iată, dar s-au reechilibrat. Este o roată de bambus cu armătură metalică. Trebuie pusă forță în comun, conjugată, pentru a roti cum trebuie, exact cum vedeți că se întâmplă la Silvia și la Sebastian. E bine. Se balansează, ceva probleme, a echilibrat Cristian acolo, a tras Lea prin porticul, al doilea și ultimul. Se îndreaptă perechile pe rând, Silvia și Sebastian, Lea și Cristian. Este 5-3 pentru perechea din tribul Leoparzi, culoarea verde. Lea și Cristian au parcat Sebastian și Silvia întâi. Îi vom vedea acum. Prima bilă pusă în funcțiune, chiar bila galbenă. 5-3. Foarte important și acest moment în scor. Jucăm până la 7. Și tribul care își adjudecă imunitatea știe deja că are o săptămână liniștită de aici înainte. Vom vedea care este acest trib în acest moment. În avantaj sunt Leoparzii. Lea va transfera către Cristian, Sebastian a transferat către Silvia. În acest moment pregătește pe următoarele. Ambii jucători și Cristian, iată-l, bilă plasată înainte de Silvia, dar au pus amândoi foarte bine. S-a uitat în spate, Sebastian să vadă, practic Cristian s-a mișcat foarte bine acolo, pare să pună bila înaintea Silviei. Era cu bila pe masa a patra. A patra din 4, a trecut bila acum foarte bine, este iarăși, uitați-vă cât de bine după 8 runde în teren, cât de bine se mișcă concurenții, au învățat jocul imediat, ridică Silvia și-a căzut bila
Și în acest moment, Lea și Cristiana duc punct și duc pe leoparzi la 6-3 pentru aceștia. Bravo, mă, bravo! Uitați, nu, a fost o piruetă prost. M-am simțit foarte bine astăzi. Mă bucur că am câștigat alături de fetele mele și am avut forță pentru că m-am gândit la prietenii mei, Avram, Daniel și familia mea. Vă pup și vă iubesc pe voi toți. Ne-am mișcat foarte bine pe traseu, dar la finalizare ei au fost mai buni decât noi și am pierdut punctul. (6-3) pentru tribul Leoparzi, la un pas de totemul de imunitate Adina și Filip, dar li se opune Biță și Ina acestei perechi. Atenție, pregătiți-vă! Adina sau Filip în acest moment, iată, Biță sau Ina. Ina a dus punct într-o bătălie precedentă, odată a intrat, e a treia oară, Biță n-a reușit, Filip a adus cu Diandra, Adina a pierdut cu Adi. Pe marginea traseului, Laurențiu cu încurajări, așa cum Vasile pentru ai săi. Este momentul în care parchează Ina și Biță. Acum se va face diferența la această probă de final în care transferul este important. Câte două bile de fiecare trebuie trecute către partea dreaptă, dinspre stânga către dreapta. Vom vedea, iată, Biță către Ina. Transferul s-a făcut la masa a doua, la perechea de dragoni. Vedem acum între Ina și Biță. La fel, Filip și Adina. Diferența de înălțime n-ar trebui să fie o problemă acolo, pentru că, iată, a scăpat Adina bila. O recuperează imediat Filip, folosindu-și foarte bine corpul. A încercat acolo să compenseze între Biță și Ina. Ina era foarte bine pe acea fandare, însă bilă la sol. La ambele perechi n-au nicio bilă în acest moment. E 6-3 într-un meci până la 7. Presiune formidabilă pe ambele triburi, pentru că o imunitate nu și-au mai judecat leoparzii de mult, în timp ce, și victorii de asemenea, în timp ce dragonii au și ei nevoie de același totem de imunitate. Este unul singur și, iată, în acest moment, la Ina este această bilă, la Filip este și... Adina, pregătește pe următoare, bilă introdusă de Ina. Aici! Adina aici! Sunteți în față. Încet. Sunteți primii, Biță, calm. Sunteți în față. Eu căzut bila. Filip, aruncă tu mai bine. Nu mai trebuie să o duceți, ăla e tot, trebuie să o Adina, duceți. calmează-te și respiră. Tranziție bună de la Filip la Adina, în timp ce Biță pentru Ina. Vom vedea în acest moment ce se întâmplă, pentru că acum este acum. La patra masă, Ina și iată, punct al Inei, al doilea punct al Inei astăzi și al patrulea al dragonilor. 6 au leoparzii, 6-4, rămân dragonii încă în joc. La ultimul punct am avut ghinion, am dat o bilă în bară, am pierdut punctul, dar acum am recuperat pentru dragoni. În curând luăm totemul de imunitate! Sunt dezamăgită de mine, însă echipa mea trebuie să continue să lupte. Luăm imunitatea, suntem cei mai tari. A doua oară aflați în fața punctului decisiv leoparzii. Dacă Laurențiu aduce din nou punct, acum cu Izabela câștigă. Dacă Vasile și Silvia aduc punct, rămân în joc cu dragonii. Atenție! Pregătiți-vă! Start! Biță cu antrenor de tușă pentru Vasile și Silvia în acest moment. Ceva probleme la Izabela cu Laurențiu și sunt la prima basculare. Se mișcă foarte bine, foarte coordonat Vasile cu Silvia. Această roată merge, iată, mai bine pe partea galbenă, împinsă de ei, dar acum forțează Izabela și Laurențiu la 6-4 în favoarea tribului leoparzi. Au pierdut un punct, 6-3, însă sunt încă în joc în acest moment, chiar și cu această diferență. Izabela și Laurențiu în urma perechii Vasile și Silvia.
Dacă n-ai viteză acolo... Vom vedea acum, bilă pusă în joc deja, o puteți observa între Silvia și Vasile. Vasile nu a adus punct la precedenta sa intrare, Silvia de asemenea, însă are și o intrare cu punct. Acum Silvia a transferat către Vasile acum către Silvia. Vom vedea în timp ce, iată, bilă la sol între Izabela și Laurențiu, bilă la sol și între Vasile și Silvia. Practic o iau în acest moment reset acel avantaj pe care Tribul Dragonilor prin perechea Silvia și Vasile și l-au făcut. Acum s-a anulat pentru că au avut o bilă la sol, însă sunt în continuare în joc. Bilă la sol, iarăși galbenă. Izabela înalță brațele pentru a transfera în zona demarcată către Laurențiu. Laurențiu, 2 intrări, 2 puncte. Ridică de la tine! Punct cu Diandra, punct cu Lăsați-mă. Lea. Vom vedea acum dacă aduce și punct cu Izabela. Laurențiu aduce și victoria tribului din care face parte tribul leoparzilor. De asemenea, Silvia încearcă transfer pentru masa a patra. Iată, pe masa a patra este Vasile. Este cealaltă. Și în acest moment pregătesc amândoi o lansare, bilă introdusă în coș. Bilă introdusă în coș de Vasile. A dat pe lângă coș ultima. Aveți super avantaj. Deci o bilă introdusă în acest moment doar de Vasile. Bilă introdusă în coș doar de Vasile. A ratat acolo Izabela. 6-4 în favoarea tribului Leoparzi. Este momentul în control al nervilor și al mâinilor din poanie. Foarte, foarte important. Se mișcă foarte bine perechea de dragoni. A echilibrat acolo, bilă la sol între Izabela și Laurențiu. La masa a patra este Vasile. 6-4, vom vedea. Ia-o, recuperează de acolo! Și, iată, în acest moment rămân pentru a doua oară consecutiv dragonii în jocul imunității. În bătălia imunității este 6-5 pentru leoparzi. Acest punct este deosebit pentru că m-am gândit la fetița mea, Iva, pe care o iubesc din tot sufletul și mă bucur că am adus pentru echipă punctul ăsta. Love you, Dragons! Nu a fost să fie să închei eu acest joc. Sper ca colega mea, Lea și Adiță să încheie acest meci victorioși. Presiune foarte mare pentru a doua oară în această noapte de bătălia imunității. Lea și Adi, Diana și Uve dau o nouă luptă, 6-5 pentru leoparzi. Atenție! Pregătiți-vă! Și în luptă acum, Adi a luat punct cu Diandra în chiar primul duel al acestui meci. Zi lungă de vară dominicană. Lea, de asemenea, a luat punct. Diana nu a adus până acum punct în cele două intrări, în timp ce Uve a reușit să aducă la un moment dat. Iată acum, în luptă cu probleme între Lea și Adi, acolo forțează. S-au mișcat mai bine, mai echilibrat perechea de dragon. Vom vedea însă finalul. Finalul decide. S-a blocat acolo, Lea un țipăt. E foarte important să-și conserve energia pentru final. Finalul cere manualitate, concentrare. 6-5. Sunt în avantaj încă leoparzii. Sunt la un pas. Ar putea câștiga imunitatea. Vedem însă care este evoluția perechii Lea-Adi. În acest moment cu bilă la sol între Diana și Uve. Bilă pusă în mișcare și Adi și Lea. Concentrare maximă. Acum e acum. Fie victorie și totem pentru leoparzi, fie 6-6, care știți foarte bine înseamnă ștafetă. Ar fi prima a sezonului. Am fost foarte aproape ultimele jocuri. În acest moment a preluat Lea și viteză de execuție foarte bună. Țintă și bilă în coș. Iată, la leoparzi. La o bilă distanță de totemul de imunitate leoparzii. Diana, Uve au luptat de atâtea ori împreună. Au adus puncte, vom vedea acum. Iată, transferă Diana pentru Uve. Adi cu Lea. Maxim atenție, observați, și triburile au amuțit în acest moment pentru că miza este formidabilă. Este o miză imaterială, în același timp extrem de palpabilă, totemul de imunitate și rămânerea în Survivor încă o săptămână foarte aproape. Uve a clasat și în acest moment, deși Uve s-a mișcat formidabil, Lea aduce din nou
punct. Adi aduce din nou punct. Ce aduc ei împreună este imunitatea tribului Leoparzi. Scorul de 7-5 pentru aceștia. Lungă muncă, zdroabă, drum și într-un final se pare că Leoparzii au câștigat. Probabil e momentul pentru doar un mic respiro. Noi în seara asta ne întoarcem la treaba noastră că mai avem cu imunitatea de rezolvat. A doua oară când aduc punct decisiv în jocul pentru imunitate, nu aveți ce să-mi faceți, asta este Lea. Final de joc, a 5-a imunitate desfășurată, dezbătută, luptată în acest sezon. Doamne, și ce joc! La un pas de ștafetă. Nu vine ștafeta asta încă, dar sigur unul dintre triburi se bucură, iar acest trib este din nou într-o nouă săptămână, dar nu cea precedentă, tribul Leoparzilor. Bravo, dragoni! N-am cum să nu vă felicit pentru că erați la un pas de ei. Ați fost foarte, foarte aproape, ați jucat jocul ăsta așa cum se joacă. Vreau să știți că viteza de final a crescut exponențial. V-ați prins de mișcare? Extraordinar, bilele cădeau acolo, însă ei au fost mai pe fază, mai centrați și și-au adjudecat o imunitate. Este rândul lor să se bucure. Bun, dragoni, Sebastian, astăzi ați pierdut. Ce n-a mers în opinia ta astăzi la voi? Cred că am fost ușor destabilizați de ce s-a întâmplat și la ceremonia de deschidere și poate că ne-am făcut mâna un pic mai greu decât Leoparzii. Poate că am înțeles mai greu care sunt mișcările. Altfel, ca întotdeauna, am fost rapizi pe traseu. Mi-a plăcut foarte mult că, deși avea un avans considerabil, noi nu ne-am pierdut speranța și că am luptat până la capăt. Și cred că ăsta este spiritul nostru. Nu ne-am lăsat absolut deloc și, da, imunitatea este a lor săptămâna asta. E dureros, dar e o realitate pe care trebuie să o acceptăm. Diandra, 3 intrări pe traseu, 3 puncte. Ai simțit jocul ăsta? A fost altceva? Eu în ultimele zile pot să spun că am trecut printr-un iad interior. Am dat mâna cu diavolul. Astăzi mi s-a arătat că totuși există un înger păzitor care mă adăpostește în anumite momente și mă ajută să merg mai departe, îmi ține aprinsă făclia inimii și mi-arată că fiecare zi nouă pot să-mi rescriu povestea. Eu sunt pe principiul că totul în exces, nimic în exces, totul cu moderație, la fel și câștigurile și pierderile noastre. Mă bucur în inima mea pentru că am câștigat astăzi, sunt recunoscătoare pentru echipa pe care o am, așa cum suntem. Am făcut foamea împreună, ni s-a arătat că putem să fim puternici, dar îi felicit și pe colegii mei și nu pot să nu mă gândesc prin ceea ce trec, pentru că și noi am fost acolo și nu e un moment ușor, așa că le doresc multă tărie de caracter și să ia decizii cât mai înțelepte pentru grupul lor. Un singur totem există aici, o pereche a intrat Lea și Adi până la final, dar, deși s-a luptat în pereche, Lea și Diandra primesc acest totem de imunitate. Câte 3 puncte fiecare astăzi. Girl power! Bravo, fetele, bravo, Leoparzii! Felicitări încă o dată, triba Leoparzilor, pentru acest totem. Voi mergeți în tribul vostru cu imunitatea câștigată. Noi rămânem la locul faptelor cu tribul Dragonilor pentru următoarea bătălie. Națiune, suntem aici, suntem Survivor România! Târziu noapte, un trib își dă încă o bătălie, cea a imunității individuale. Bine ați venit, 8 dragoni la această bătălie. Hai să vă energizăm un pic, pentru că aveți nevoie 3 fete, 5 băieți de acest colan. Unul singur, din păcate, îl poate avea, dar știu că toți 8 veți da această luptă. Bun, ce aveți de făcut? În spatele vostru se află un mecanism care se amorsează inelul, practic, cu piciorul. E contragreutate. Aveți acolo un săculeț care e contragreutate la rândul său. La îndemnul meu, am să vă rog să puneți câte o piesă pe rastelul aflat în fața voastră, pe baza mică, deci pe înălțime, începând cu partea dreaptă a acelei șipci. E foarte important, de acolo să începem numărătoarea acelor 7 piese. Ținând permanent în tensiune cu piciorul, vă gândiți pe care veți solicita cel mai mult și așteptați, după ce puneți cele 7 piese, noi instrucțiuni din partea mea, dacă va fi cazul. Un singur colan, 8 dragoni care au dat până acum bătălii redutabile, dar unul singur va purta acest colan. Baftă tuturor,
Să înceapă lupta. Pe poziții, puteți merge, vă rog. Așa, concentrați-vă, vă rog. Și la semnalul meu, ca să fie echitate, o să vă rog să amorsați, adică să băgați piciorul în acel inel. Acum. Diana, Silvia, Biță, Mario, Vasile, Uve, Dai, Sebastian și Ina. Echilibru, toți 8. Gândiți-vă, gândiți mișcarea, practic în partea voastră dreaptă ar trebui să se găsească acele piese. Da? Acolo, exact. Și la semnalul meu, încă nu. Deci puteți lua mâna. Da? V-ați ținut foarte bine. Mare, mare atenție. Nu vă puteți, exact cum se întâmplă acum, simțiți nevoia să vă mai calibrați de stâlp. Se consideră deal breaker, deci nu merge. Cade piesa, se culcă pe șipcă. Deal breaker, se strică treaba și dacă vine la sol, la fel. Da? Doar puteți lua acea piesă. Vă rog, acum începem cu piesa. Prima piesă. Exact acolo. Deci pe latura mică, așa, și Silvia. Toți cei 8 cu câte o piesă în acest moment. Este o piesă de o formă mai specială, găurită în centru, îi dă o anumită stabilitate, însă doar voi în acest echilibru inel contra greutate țineți acea șipcă cât mai paralelă cu solul. Puteți să țineți mâna pe coapsă, așa cum văd că faceți, pentru că vă și echilibrați. Opt dragoni, gândiți mișcarea, vă rog. Următoarea piesă pusă pe rastel. Acum. Mare, mare atenție, echilibrul este fragil. Voi susțineți acest angrenaj pe contragreutate. Toți cei 8 în acest moment au plasat și cea de-a doua piesă. Piesele jos la Mario. Poți veni în față. Poziția de start definește foarte mult evoluția. Dacă puteți corija foarte fin, faceți-o, însă dacă nu, așteptați momentul când puneți piesa următoare. Dragoni, vă rog să ascultați îndemnul meu, puneți a treia piesă. În echilibru cu câte 3 piese la cele 7 stații de luptă. Ina, Sebastian, Uve, Vasile, Biță, Silvia și Diana. Atenție, cei 7. Veți pune o nouă piesă, cea de-a 4-a, acum. Simțind piesa fără să o privească, știu unde este stâlpul, toți cei 7, cu maximă atenție, plasează pe rastel cea de-a 4-a piesă.
vă rog să puneți cea de-a 5-a piesă acum. 7 membri ai tribului Dragoni cu 5 piese în foarte scurt timp, puse pe rastel, văzut la Diana. Rămas 6. În acest moment 4 băieți și 2 fete din tribul Dragoni dau bătălia pentru colanul de imunitate personală. Ina, Sebastian, Uvedai, Vasile, Biță și Silvia. La sol, Mario și Diana privesc efortul pe care îl fac cei 6. Vă rog să puneți cea de-a 6-a piesă acum. Maxim atenție, cea de-a 6-a piesă este amplasată pe rastel. Efort puternic, efort concentrat. Crește dificultatea. Ăsta e Survivor, ăsta e show, adrenalină, marca Survivor România. Vă rog să puneți cea de-a 6-a piesă acum. Maxim atenție, cea de-a 6-a piesă este amplasată pe rastel. S-a dezechilibrat la Vasile. Ansamblul ia și el loc, rămân 5 în cursă. Silvia, Biță, Uvedai, Sebastian și Ina. Cu câte 6 piese în echilibru. Efort puternic, efort concentrat și vă rog, cei 5, cea din urmă piesă să o amplasați acum. Mare băgare de seamă. Piesa cu numărul 7 pusă pe locaș. Șapte piese în echilibru cu un picior care angrenează cercul care ține contra greutate. Cei 5, la semnalul meu, vreau să înălțați o mână, să o ridicați deasupra capului. O mână. Voi alegeți care. Acum. O mână întinsă deasupra capului. Întinsă, vă rog. Mâna stângă la băieți, mâna dreaptă la fete, însă este la alegerea lor. Care mână deasupra capului. Cei 5, la semnalul meu, vreau să ridicați și cea de-a doua mână, la fel ca și pe prima, acum. A doua mână sus, vă rog. Crește dificultatea. Silvia, Biță, Uvedai, Sebastian și Ina. E bine, mergem mai departe. Capul pe spate, vă rog, la semnalul meu, cu privirea către cer. Acum. Capul pe spate cu privirea către cer. Pare să fie, iată, Biță, Sebastian.
Uvedai și Ina au rămas în cursă. Mâinile sus, capul pe spate, piciorul în tensiune. Mențineți această poziție cât puteți. Ina este cea din urmă, cea care rezistă. A fost Uve acolo, foarte, foarte aproape. Ina este cea care, în acest moment... medalionul acela la gât. Acesta este fiica naturii. Iată, îl primești. Bine, Ina! Mulțumesc! Felicitări! Mulțumesc! Și felicitări vouă tuturor, mai ales cei care ați rezistat în etapele cu capul sus, cu brațele, bravo! Dragonii chiar știu să zboare și când au această luptă unii cu ceilalți. Ina, cum simți momentul ăsta? Mi-am dorit foarte mult de când am văzut. Eu n-am purtat niciodată așa o bijuterie mare și nu înțeleg de ce și cum de nu am purtat până acum așa o bijuterie mare și o să port poate de acum încolo, nu prima dată. Da, să știi că au mai avut-o aici, a avut-o Diana, au avut-o Uve și v-ați luptat cu toții pentru și ea. am vrut foarte mult să simt asta la gâtul meu și o să mai simt și altă dată, chiar și poate în afara competiției, că mi se pare genial. Așa mare. Pe această notă pozitivă, optimistă pentru voi până la urmă, triba dragonilor, vă spun noapte bună, mergeți și voi la odihnă pentru că mâine garantat avem joc cu ceilalți, cu leoparzii. Ăsta e Survivor, ăsta e show, adrenalină, marca Survivor România. Noapte bună! Noapte bună! Lume, avem recompensă de comunicare! Hai, dragonii! Este un traseu muncit, luptat, așa cum sunt toate. Acesta încă și mai mult. Trage Silvia, Lada! Trage de el, ajută-mă! Mai sapă! Fiecare dintre triburi vrea să se apropie de recompensa mult dorită. Eu o să spar liniile! Tribul a votat, tribul dragonilor a nominalizat. Adresez întrebarea dacă cineva are ceva de spus în acest moment al Consiliului Tribal. Adina.